Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ne-am reîntâlnit la Treburi Politice. Iată o zi frumoasă, o zi de primăvară, care, dincolo de toate frământările politice, mai mult sau mai puțin importante pentru noi, muritorii de rând, aduce și o veste bună cumva, cred eu, chiar dacă a trecut neobservat în general în analizele media, preocupate, desigur, de alte și alte subiecte la ordinea zilei, cea referitoare la împlinirea 96 de ani de la unirea Basarabiei. Pe 27 martie 1918, cum se știe, s-a unit cu patria mamă. De ce spun că e important? Pentru că totuși evenimentele zilnice, cotidiene, lucrurile care ne frământă, ne îngrijorează, fac aceste lucruri să intre undeva în subsidiar, deși, din punct de vedere politic, reprezintă și Basarabia, în acest context geopolitic actual, reprezintă un subiect care poate fi și este și va fi exploatat politic. Apropo de politică, suntem în, cum știți, doamnelor și domnilor, în an electoral cu dublă manevră electorală, ca să spun așa, alegerile europarlamentare, cele prezidențiale la iarnă și, desigur, una din întrebările cele mai pertinente în această perioadă cred că ar fi următoarea. Cât mai costă un vot? Da? Desigur, pentru că votul are mercurialul lui, are un preț anume, fie că este vorba de cash, fie că este vorba de produse, eu știu, depinde de la situație. Dacă în mediul urban s-a putut observa în ultimii ani o rărire, nu o dispariție nici într-un caz, dar o rărire a cazurilor de șpăgi electorale, deși, ca o paranteză, ONU TV Bacău a prezentat în urmă cu ceva timp, cu ocazia ultimelor alegeri, din urmă cu 2 ani aproape, un caz chiar întâmplat, filmat în fața școlii numărul 27, parcă. Ei, spuneam că totuși în mediul urban lucrurile stau cumva mai bine. În schimb, în mediul rural se așteaptă, a fost și se așteaptă în continuare, sunt semnale din toate zonele că, desigur, votul va fi iar supus acestei licitații publice, discrete sau mai puțin discrete, pentru că uneori chiar se vorbește fără nicio jenă, de cam cât ar fi, că e 50 de lei, că o fi mai mult, că e 1 kg de ulei și 2 beri și așa mai departe. Ideea e că așteptăm și noi odată să vedem cazuri concrete finalizate în urma, eu știu, acțiunilor penale sau a dosarelor care primesc o astfel de rezoluție. Ei, pentru a vorbi de toate acestea, doamnelor și domnilor din Bacău, din județul Bacău, vă invit respectuos să sunați la 0234 580 000 și să intrați în dialog cu noi, opinând despre ceea ce înseamnă acest sistem electoral și dacă dumneavoastră știți mai bine, poate aveți informații din zonele în care locuiți, cum se vor desfășura lucrurile și deja cam care sunt pregătirile. Cum stăm cu partea incipientă a alegerilor din acest punct de vedere. Bun, haideți că în această seară dați-mi voie să vă prezint un politician care vine undeva chiar din mediul rural, dintr-o comună frumoasă, este vorba de Cașin. Și această comună l-a avut ca edil pe domnul Cosmin Curelea până în urmă cu 2 ani. Bună seara, domnule Curelea, bine ați venit în studio ONU TV Bacău. Bună seara, mulțumesc de invitație, bună seara dumneavoastră, bună seara telespectatorilor. Domnul Cosmin Curelea, cum spuneam, fost edil al comunei Cașin până în urmă cu 2 ani, o legislatură. Este unul, și l-am invitat aici în calitate de unul din politicienii activi care știu să facă opoziție și nici în această perioadă nu a rămas, așa să zic, într-o zonă gri, ci, dacă vă amintiți, acel primar care, în afara faptului că era singurul primar la un moment dat care avea legitimație de fotbalist, nu? Și ați făcut și nu? Da. Nu greșesc, da? Bun, ați fost prezentat, parcă sunt și la un post național, în calitatea asta. Bun, ați dovedit chiar cu un ton vehement la un moment dat că știți să faceți opoziție într-o ședință furtunoasă cu Scânteie la Consiliul Județean, în urmă tot așa cu un an, dacă nu mă înșeală memoria. 2 ani. 2 ani, chiar 2 ani. Chiar 2 ani au trecut, extraordinar. Bun. Domnule Curelea, iată,
În preambulul meu vorbeam despre acest subiect sensibil, dar foarte cunoscut de altfel. Adică noi ne facem că, da, știm cu toții, dar știți așa, punem puțin Batista pe țambal, ca să mă exprim neacademic. Din perspectiva dumneavoastră, pentru că eu îmi propun ca în perioada următoare să realizez emisiuni cu diversi actori din zonele respective, nu doar din vestul județului, ci din toate zonele, încercând să conștientizăm asupra importanței votului, indiferent că vorbim de europarlamentare sau legi prezidențiale, și mai ales să conștientizăm acest aspect al șpăgii electorale. Să vedem dacă, conștientizându-l, putem să găsim și cumva remediu. Care sunt semnalele, domnule Curelea, care sunt semnalele dumneavoastră în momentul de față? Cum credeți că se va desfășura această campanie? Până a intra în subiect, ați punctat la început un lucru foarte important pentru români, însemnătatea acestei zile de 27 martie, când la 1918 Basarabia se unește cu patria mamă, până în granițele ei, la Prut și la Marea Neagră. Probabil v-ați gândit la contextul politic din ziua de astăzi. Că, da. Păi și frații noștri, îi salutăm și pe cei din, mă scuzați că vă întreb, basarabenii sunt destui și în Bacău, studenți, așa mai departe, merită și un gând omagial, măcar atât din partea noastră. Și mi-aduc aminte cu plăcere de podul de flori din 1991, când și părinții mei au participat la acel eveniment, când râul Prut s-a umplut de un lanț de flori. Nu numai de sânge, s-au umplut de flori. Da, și în semn de solidaritate cu moldovenii noștri de peste Prut. A fost un eveniment frumos, mediatizat în acel moment și este un lucru bun că ați adus aminte de această unire din 1918, din 27 martie. Ați trecut am ajuns cu picioarele pe pământ, adică gata cu patriotismul, hai să vedem ce facem cu... Am ajuns la... Ați trecut un pic prin Cașin, ați reamintit telespectatorilor. Aveți o primărie frumoasă, acum am măsură, primărie ca și clădire. Chiar cine a construit sediul primăriei? Da, v-ați informat bine despre sediul primăriei. Acolo s-a scris istorie în 2010. S-a scris istorie din două puncte de vedere. În primul rând că localitatea a împlinit 6 de ani de atestare documentare și tot în acea perioadă, în 2010, când am sărbătorit acel eveniment, am inaugurat și noul sediu administrativ al primăriei. Un obiectiv de care cășunenii se mândresc, un centru civic modern în care se pot aduna cu toții în centrul comunei și am îmbinat acea atestare documentară 6 de ani cu inaugurarea noului sediu, dar nu numai sediu, că sunt utilități de bază de care cășunenii se bucură în acest moment. Despre Comuna Cașină are apă potabilă, are gaze naturale, are un sediu administrativ nou, are un centru cultural la Curița, care din diverse motive acum este închis. Păi de ce din diverse motive? Obiective sau închis că nu știu, poate... Chiar mult și-au dorit cetățenii din Curița acel cămin cultural, fiindcă aveau unul vechi din lut, aproape să cadă pe ei și în unanimitate împreună cu Consiliul Local am considerat că ar fi bine să lăsăm și în Curița un obiectiv important, căminul cultural. Toate făcute pe mandatul nostru, să spuneți, da? Toate făcute în mandatul meu, în 4 ani. Poate... Acum, dacă e să le numărăm, pentru o comună ca și Cașin, parcă sunt făcute. Cum v-ați descurcat? De unde ați avut bani? Pentru că nici... Mi-ați ridicat o minge de fileu și sunt la fileu și sunt lipsit de modestie, dar eu știu să vă laud, o să vă și critic. Nu asta e problema, dar ideea este că eu cel puțin m-am săturat să tot aud edili de comune mai mici, mai mari, da? Că nu avem bani, nu avem bani, nu avem bani, nu ne dă Consiliul Județean, nu ne dă nu știu cine. Bun, dar e și îmbucurător să spunem și lucrurile pozitive în momentul în care se face. Un cămin cultural, o canalizare și așa mai departe. Le-am și trecut în agenda mea electorală în acea perioadă, când am candidat. Am fost și chibzuit cu banii localității. Localitatea, prin faptul că este o localitate aproape de oraș, are un buget astfel încât să se poată descurca să dezvolte unele proiecte. Am beneficiat și de fonduri guvernamentale
în 2009, în 2010. Banii care s-au dus la Consiliul Județean ni-au mai trimis într-un an și către localitățile noastre, inclusiv Cașin, dar nu și în ultimul an. Banii care i-am avut, i-am administrat corect și se văd, se regăsesc în diverse obiective. Bun, din punct de vedere politic, dumneavoastră sunteți membru în biroul județean, da? Da. Și din câte mi-amintesc, ați candidat la funcția de prim vicepreședinte. Sau veți candida, cum e? Că nu mai știu acum care e situația din punct de vedere al a ceea ce a fost după epoca Berca la nivelul acesta. Bun, președintele de filială, județ și municipiu e ok, se cunosc, dar mai jos? Eu sunt mai nou în Partidul Democrat din 2012, când am candidat. Domnul Scripăs, domnul Berca știu mai bine și așa a fost conjunctura, nu agream șefii USL-ului de la județ atunci, nici ei nu au avut grija localității, mai precis în ultimul an, în 2012, m-au lăsat în 2010. N-au întins o mână de ajutor localității când a fost afectată de inundații. Pe de altă parte, Comuna Cașin, prin prisma faptului că am candidat din partea PDL-ului, nu a pierdut un teritoriu la granița cu Oneștiu, a fost o miză foarte importantă, întrucât primarul Oneștiului atunci, domnul Lemnaru, pusese ochii pe acel teritoriu. Nu am vrut să pierd acel teritoriu și a fost, să spun așa, Comuna Cașin a beneficiat de sprijinul Oficiului de Cadastru Bacău și a Prefecturii prin adrese corecte, astfel încât teritoriul a rămas la Cașin și eu am candidat din partea PDL-ului. N-am obținut un sprijin din partea PSD-ului sau al PC-ului la acel moment, am găsit un sprijin. Ăsta a fost motivul, practic. Unul din motive, dar a fost destul de important, întrucât Comuna Cașin încasează un buget, are un buget, e o zonă de dezvoltare acolo, la granița cu Oneștiu și 15-20% sunt bani care vin către bugetul comunei. Da, bun. Și deci, în momentul de față, în afară de funcția aceasta de membru în biroul județean, care este situația din punct de vedere politic? Chiar dacă 2012 nu a fost un an bun, nu numai pentru mine, în general, pentru pedeliști. Iată, avem și imagini de la intrarea în comună, unde ne urați bine ați venit. Asta imagini care le-am mai văzut, păcat că n-am găsit niște imagini cu nou sediu administrativ, cu centrul comunei, cu căminile culturale renovate, refăcute. Da, am candidat în 24 noiembrie pentru funcția de prim vicepreședinte în partid, la nivel județean. Datorită faptului că în această perioadă, din 2012 până în toamna anului trecut, am desfășurat o activitate intensă în partid. M-am implicat în Colegiul Nou, format din 12 localități din jurul Oneștiului, până la Slănic, până la Dofteana, Târgogna, Oituz. Am îndrăznit, în ghilimele, scandez împotriva deputatului Hrebenciuc. Am depus un efort pentru PDL, am muncit, am dezvoltat organizații locale. Mi-am cântărit. De la ce nivel ați preluat organizația locală? Cum era? Era o organizație puternică, un stadiu incipient? Avem peste tot câte 2-3 consilieri locali, Oituzu, Târgogna. Doamna Ivanov și-a construit o organizație solidă în Târgogna și sunt perspective ca la Târgogna PDL-ul să recâștige orașul Târgogna în peste 2 ani. Am candidat împotriva deputatului Hrebenciuc, am făcut campanie, nu numai am candidat, că asta e un lucru foarte important între a candida și a face și campanie. Am dezvoltat organizații în județ, m-am făcut cunoscut și printre alte organizații de pe Valea Siretului și mi-am cântărit bine șansele înainte de a intra în această competiție și, drept dovadă, nu am pierdut, dar nici nu am câștigat. Bun, dar acum dați-mi voi să vă spun că era previzibil faptul că nu veți câștiga. Și iată, mi-am amintesc de un episod, dacă e să o luăm așa și sistematic, dacă suntem la ora aceasta, poate a unor dezvăluiri, a unor lucruri care n-au fost spuse atunci, din varii motive. Mi-aduc aminte de episodul cu Dofteana. Că acolo, la un moment dat, cam m-ați strigat de trădare, pentru că nu ați fost susținut. Cum a fost situația? Sau cum este în momentul de fapt? Dofteana,
o comună mare, o comună cât are 10.000? Este cea mai mare comună din județ, 10.000 de locuitori. Deci contează, într-un fel, 5.000 dacă vin la vot, contează, da? Mult. Mie îmi trebuia un procent de 18% pentru a intra în Parlament atunci. Culmea, că au fost în localitățile PSD-iste, am mai spus la dumneavoastră de emisiune, unde am avut un scor bun la nivelul PDL-ului din 2012 atunci, Oituzu, Slănicu chiar, unde foarte greu am reușit să-mi fac campanie electorală, dar culmea în localitatea Dofteana, unde era primar PDL, în ultima săptămână s-au schimbat datele problemei. Primarul a ales o decizie nefericită pentru consătenii lui, poate fericită pentru el. Localitatea foarte greu se dezvoltă din 2012 încoace și acolo am pierdut, am făcut un scor slab, dar dacă am fi păstrat media scorului din celelalte localități, poate astăzi aș fi prins un loc la redistribuire în Parlament. Deci, practic, numai din Dofteana putea să faceți din Dofteana, diferența respectivă de 18%? Chiar dacă era, și ajungeați la redistribuire. Chiar dacă era deputatul Hrebenciuc pe primul loc, diferența dintre mine și el putea rezerva un loc în Parlament. Dar a fost o etapă, s-a consumat, acum ne gândim la alte alegeri. Bun. Da, sigur că vreau să știu care e situația politică din punctul acesta de vedere și cum apreciați dumneavoastră sau cum credeți că se va desfășura această campanie? Pentru că, spuneam, se știe, la țară, fără găleată, fără plasă, fără chiar bani, e greu. În condițiile acestea, ce șanse, de exemplu, are, nu știu, un consilier local PDL să adune voturi? Sau organizații, în general. În 2012, 16% a obținut PDL-ul în județul Bacău, atât la locale cât și la parlamentare. În 2008 a fost un scor de 30 ceva la sută, un dublu aproape. În 2014, președintele Partidului Democrat Liberal spune de un scor de Vasile Blaga spune de un scor de 20%. Că o fi și în Bacău, nu o fi în Bacău, o fi într-un județ vecin și iese o medie de 20%, cum ar fi în Suceava. Dar am încredere că în multe localități din județul Bacău chiar PDL-ul va trece de scorul de 20% și un scor care poate propulsa un președinte în toamnă la alegerile prezidențiale. Cam acest scor urmărește Partidul Democrat Liberal în luna mai. Ok. Bun. Totuși, cumva, trebuie să existe și ceva alianțe, da? Tacite, asumate, mai mult sau mai puțin vizibile. Indiferent de forma lor, vor fi. Din câte știu, de exemplu, iată, după ruperea OSL-ului, la nivel local, în mai multe zone, s-a ajuns la o anumită situație. Sunt în Iași, dacă e să ne uităm acum, e o bătălie extraordinară după defunctul USL, se împarte ciolanul între cei de la PSD și unii care au plecat. A mai plecat cineva de la PNL, acolo, practic, organizația e cam moartă, odată cu arestarea lui Fenechiu și așa mai departe, cu întemnițarea lui. Ei, dar sunt zone unde funcționează, de dovadă în Bacău. Adică, practic, există această libertate, autonomie, cum vreți să-i spuneți. Dumneavoastră, domnule Curelea, cu cine ați bate palmă? Sau cu cine vedeți dumneavoastră făcând o alianță, un cartel electoral? Cu PSD-ul sau cu PNL-ul? Sau, eu știu, cu alte? Da, eu trebuie să transmit mesajul de la nivel național, să nu arunc vreun cuvânt nepotrivit nici în județul Bacău, dar e clar, fiecare partid, că e PNL, că e Mișcarea Populară, că e PDL, că e PSD, nimeni nu spune de alianțe în acest moment. Și îi înțelegem perfect pe toți, fiindcă toți vor un scor. Nu se aventurează în alianțe, dar cu siguranță la alegerile prezidențiale între primul și al doilea tur, toate partidele de dreapta vor face front comun împotriva PSD-ului. Mai precis la nivel județean, împotriva lui Benea, împotriva lui Hrebenciuc, împotriva găștii PSD-iste, întrucât este cunoscută și mediatizată de la mafia gulerilor albe până
și noul președinte, ce naște din pisică, șoarece mănâncă. Nu putem avea încredere prea mult că e format de Hrebenciuc. Păi nu știu, doamne, poate oamenii se schimbă, poate învață din greșelile, eu știu, mentorilor lor și poate vin cu alte... Da? Nu le dați nicio șansă, adică, practic... Useliștii au acuzat, ne-au asociat cu Băsescu în 2012, au fost pe val a venit și Hrebenciuc, folosindu-se de voturile USL-ului, poate lumea n-a fost prea inspirată, au avut așa încredere, au mințit, domnul Șufariu, trebuie să spunem lucrurilor pe nume. Au mințit atât de mult la nivel național, cât și la nivel județean. Și maniera de a desfășura campania electorală a PSD-ului a făcut ca județul Bacău să fie singurul județ înroșit în Moldova, poate Vrancea. Ei concurează la culoarea roșie cu Vrancea, cu Oprișan, dar sunt niște focare de astea PSD-iste infecte în întreaga țară, cum ar fi Bacău, Vrancea. Vă rog, nu folosiți adjective acestea infecte sau nu știu dacă e așa. Prin maniera de desfășurare a campaniilor electorale, vedeți și în Teleorman, la Dragnea, deja două arestări la secțiile de votare. Am și niște informații că și în zona Oneștiului, pe 31, cineva se prezintă în instanță. S-au greșit niște voturi, dar culmea de unde s-au sesizat după un an și jumătate, s-au sesizat că acum au greșit niște voturi în loc n-a știut că a votat soția la Onești și au votat, s-a regăsit votul ei și într-o secție de votare, într-o comună. Cam penală chestiunea, da? Și am rămas și eu surprins, nu m-am așteptat că cineva răscolește aceste alegeri după un an jumate parlamentare. Și în colegiul lui Hrebenciuc s-au întâmplat aceste lucruri. Dacă în Teleorman la Dragnea, iată că apar nereguli și în colegiul lui Hrebenciuc. Probabil oamenii au început să vorbească. Neînțelegerile între peneliști și PSD-iști de o lună încoace, PNL-ul acum nu știu cât de mult am să iau apărarea PNL-ului, dar trebuie să asumesc și ei programul de guvernare al USL-ului. Împreună au fost la guvernare, împreună au ieșit în fața cetățenilor, atât Călin Antonescu cât și Victor Ponta. Împreună și la nivel județean n-a semnat domnul primar al Bacăului, a semnat domnul Paler protocolul de alianță. Ce de unul din motivele pentru care au ieșit de la guvernare, pentru că am discutat și aici subiectul respectiv, a fost că niciun proiect al PNL, economic mă refer, nu a fost amânat. Au fost amânate. Asta ar fi una din... unul din motive, asta ar fi unul din motive. Iau partea bună a lucrurilor în județul Bacău. L-am văzut și pe domnul primar, era cam pesimist, spunea de 30-40 de ani că județul Bacău ar schimba culoarea sau ar avea încredere în electorat, nu numai în municipiu, că municipiul e altceva. În mediul rural se votează într-o anumită direcție. N-aș fi așa de pesimist, eu probabil sunt mai tânăr și am încredere că vom găsi aliații în primarul Bacăului, întrucât s-a lămurit și el încă o dată cu PSD-ul, cu Hrebenciuc, cu Benea, și-a dat seama că nu sunt loiali, sunt mincinoși. Nu știu, ei spun, domnul primar, l-am văzut că ar mai avea încredere în niște proiecte. Deocamdată sunt pe hârtie în municipiu, să nu aibă prea multă încredere în proiectele PSD-ului. Sunteți foarte, foarte pesimist, adică nu acordați nicio șansă unor relații din acestea politice, spuneți dumneavoastră, chiar dacă sunt fundamentate, bazate pe proiecte concrete, pragmatice. Adică, domnule, politica e una, dar dacă vrei să faci un aeroport sau vrei să faci o șosea de centură sau vrei să construiești de la vorbe până la fapte, deocamdată nici PNL-ul, nici PDL-ul și atât președinta noastră, doamna Tudorița Lungu, cât și primarul Bacăului știu că este un an greu pentru partidele de dreapta, în special în județul Bacău, fiindcă Benea, noul președinte al PSD Bacău, își dorește un scor. Este ales, l-a luat Hrebenciuc. Eu votez cu Benea, fiindcă dacă am o problemă la Brustroasa, culmea, o localitate PDL, de ce a spus domnul, la marginal Zape Vlase, care eu poate îl vedeam pe un post de europarlamentar în această primăvară.
L-a marginalizat pe Vlase și l-a luat pe Benea, fiindcă domnul Hrebenciuc a avut mai multă încredere în Benea și, normal, Benea după Hrebenciuc își dorește un scor. Să arate lui Ponta, să arate PSD-ului. S-ar putea să-și dorească 50+1 la europarlamentare în primăvara asta. Dar noi sperăm să ne putem desfășura campania electorală, să ne lase PSD-ul, că au și diverse metode mai puțin ortodoxe, mai puțin curate PSD-ul, special în mediul rural, eu știu. Bine, sunt amenințări, adică chiar sunt amenințări de maniera aceasta directă? Sau așa simplu vorbe aruncate? Luați în calcul, PSD-ul când candidează se gândește la toate variantele posibile și imposibile. Dacă nu poate cu amenințări, găsește alte metode. Cum motivează mai bine electoratul în ziua votului. Dacă nu poate ajunge la electorat să-l motiveze, se gândesc direct la numărarea voturilor. Știți că nu e important cine votează, e important cine numără voturile. Și aici atrag atenția, am făcut și un filmuleț înainte de parlamentare, că atenție în secțiile de votare. Nu că PNL-ul sau PDL-ul sau celelalte partide de dreapta nu ar avea un scor, dar maniera de lucru a PSD-știlor, școala PSD-istă, de informarea PSD-istă către membri, militanți în județul Bacău, nu învață de bine. Învață prostii. Domnul Curela, poate sunt mai disciplinați oamenii, poate niște activiști din ăștia zeloși care își fac treaba mai bine decât pedeleștii. Își păzesc funcțiile, își păzesc salariile, directorii fac front comun, nu dau nume, nu spun ce directori. Clar, PSD-știi sunt bine poziționați pe funcții, încearcă să-și păstreze acele funcții, îi amenință că dacă nu scoateți voturi în secția, o să vă pierdeți funcția și tot așa metode care prind la ruși, văd că prind și la noi, în județul Bacău. Bun, deci problema lor de organizare internă, pe mine nu asta mă interesează, cum își motivează oamenii, punându-le în față, eu știu, domnule, dacă nu ți-ai pierdut funcția, asta e altă problemă. Păi mă interesează dacă relația aceasta, deci cred că și pe telespectatori a interesat același lucru, dacă dumneavoastră puteți candida sau un alt politician poate candida fără să fie amenințat, bruscat, intimidat, fără ca să poată fi cumpărate voturile. Ceea ce, clar, exclud din start. Adică nu suntem nici la mănăstire, nici la... Nu. Voturile vor fi și acum supuse acestor tranzacții mai mult sau mai puțin oneroase, ca să le zic așa, dar măcar diminuarea lor ar putea fi scopul unei campanii de presă și unei campanii civice, să zic. Diminuarea deocamdată, la acest cuvânt e cel mai potrivit, ne putem gândi. Până la proba contrarie, sunt diverse cazuri. Ați văzut că eu sper că România a intrat, justiția, DNA-ul, au intrat pe un făgaș bun, își fac treaba. Nu degeaba s-au întâmplat atâtea arestări și chiar și astăzi vedeam și pentru o mită de 200 de euro. Adică acei oameni ai PSD-ului, acei membri în secțiile de votare, acei militanți care, eu știu, poate în ziua votului trebuie să aducă cu mașina fiecare 20 de persoane la vot, să se gândească de 2 ori înainte. Ministerul de Interne, sper ca poliția să aibă benzină în ziua votului, să-și poată desfășura activitatea, să fie destul de motivați, să fie destul de atenți, atât pedeliștii cât și peneliștii. Bun, acum, dar oare rolul cetățenilor nu e la fel de important ca celălalt? Acum, polițiști nu pot să pun chiar în fiecare intersecție și la fiecare secție de votare, mai greu, poate chiar așa, 24 din 24, dar totuși. Domnul Șufariu, PSD-ul în județul Bacău, de la Revoluție încoace, a sărăcit așa de mult județul, populația județului Bacău, astfel încât în ziua de astăzi cetățenii din mediul rural, o anumită categorie, că nu toți au un loc de muncă, poate are 1 din 10, poate unul are șomaj, poate unul are ajutor social, poate unul are o pensie mică, poate unul nu-și mai poate plăti birurile care le-a pus USL-ul pe capul lor acum. Sunt tentați să facă acest lucru. S-a făcut un sondaj și în Bulgaria, în țară vecină. Dacă dai la 10, 7 din 10 chiar pun ștampila pe impactul psihologic.
Mă uitam, era un reportaj și prin anul trecut, de 23 august, prin București. În București, da. Inima țării. Veniți la sărbătoare să sărbătorim ziua de 23. Nu, vin că am altă preocupare, alții jucau table, alții pierdeau troleu, alții... Dar dacă vă dăm 50 de lei, v-ați mai gândi? Și reacția lor, pot veni și cu un prieten, pot veni și cu amicii, deci, pot... confirmați faptul omul, că asta e... cetățeanul în ziua de astăzi este tentat la aceste servicii ale PSD-ului. Se poate care ar fi soluția? Bun, nu ajungem cu... Aș înclina să cred în ceea ce spuneți dumneavoastră, că nu merge cu chestia asta, numai să conștientizăm, să supunem unei dezbateri. Dar forța de constrângere a legii ar putea fi una din soluții? Adică l-ai prins, gata, l-ai rașchetat, nu că stai să vedem, o fi, nu o fi. În perioada electorală, în ziua votului, cu o zi înainte, e foarte greu de... Eu cea mai mare speranță o am totuși la cetățenii de rând, care s-au lecuit odată în 2012, atât la locale cât și la parlamentare. Și-au dat seama că e mai important nivelul lor de trai pe următorii 4 ani decât ziua votului, grătarul, micii, berea sau mâna întinsă și în ziua votului. Credeți că s-au lăcuit? Credeți? Militanții PNL-ului, militanții PDL-ului, militanții celorlalte partide de dreapta, eu zic că vor lămuri acești oameni. Că PSD-ul de 24 de ani a dus la sapă de lemn în județul Bacău. Orașe care poate dispar de pe hartă, Buhușul, intri, ieși într-un minut. Domnul Curelea, totuși, dumneavoastră vă dați seama că domnul Turcea, onorabilul edil al urbei buhușene, este la al nu știu câtelea mandat? Deci, ei nu au, îmi spunea cineva că la 8-9 seara, gata, nu mai e nici apă, se închid magazinele, un oraș mort. Și totuși, vă întreb și eu, că aveți oricare experiență politică de acum. Cum vă explicați mecanismul acesta psihologic prin care un primar, deși nu face nimic, deși străzile, mă rog, știu toți, deci nu există nimic, activitate comercială, decât câteva chioșcuri, acel om își perpetuează mandatul lejer. Bucușenii să le mulțumească domnului Turcea că se închid magazinele și că n-au o pâine, n-au bani de pâine. Să-i mulțumească domnului Hrebenciuc, care a inventat, a adus PSD-ul în județul Bacău. Să-i mulțumească domnului președinte Benea, care a adus PSD-ul și perpetuează activitatea PSD-ului după Hrebenciuc și aceleași practici, la ei o școală în a însărăci populația și eu știu să nu avem, cine știe, banii județului Oneștiu, nu numai Buhușul. 50 ceva de mii de locuitori poate s-au înjumătățit. Numai în vara asta erau 2 turnuri de la Termo Onești sau parcă au intrat avioanele la New York în 2 turnuri. Da, le-au ras, le-au dat la fier vechi. S-au închis atâtea unități în care oneștinii își găseau un loc de muncă, atâtea, platforma chimică, Termo, Rafo. Cine a fost la guvernarea țării? Cine a fost la conducerea județului Bacău? Hrebenciuc. Când la Revoluție, singurul care a rămas în prefectură, acum poate nu am informația 100% sigur, telespectatorii trebuie să înțeleagă acest lucru. Hrebenciuc a fost care a pus mâna pe telefon și așa a fost norocul lui. Știu episodul, nu a fost cam așa. A fost chemat de cineva pentru că trebuia să se ocupe de partea asta economică, aprovizionarea unor unități și așa mai departe. A fost norocul lui și ghinionul județului. Eu aș spune acum că dumneavoastră sunteți supărat pe faptul că, eu știu, v-a învins domnul Hrebenciuc și e normal acum să vă descărcați supărarea pe el. Nu l-ați uitat, nu? Rămâne o țintă, un rival pentru dumneavoastră, adică chiar sperați să-l, într-o confruntare, eu știu, directă, peste 2 ani să-l învingeți. Vă gândiți la ceva de genul ăsta? Nu, mă gândesc ce ar fi județul Bacău fără Hrebenciuc, fără PSD și fără Benea. Chiar aș vrea să văd și eu, 30 de ani, nu cum a spus domnul primar al Bacăului, că scăpăm de PSD. Eu zic că
primul semnal îl vom avea. Nu știu dacă a spus 30 de ani, nu știu, nu mi-am inteles, dar nu mai contează. A fost așa, mai pesimist. Probabil și dânsul este mai afectat după ruperea USL-ului, dar trebuie să-și asume și el programul de guvernare. Știți de ce mi-am să aminte spunând ce spuneați dumneavoastră cu semnalele astea de alarmă deja, pe care le-ați transmis așa mai mult sau mai puțin subtil? Da, eu zic că cine are urechi de auzit, aude. Înțeleg Telespectatorii nu știu să mai deștepți, așa este. Și decât ai altora și înțeleg, cu siguranță, ce ar să spuneți. Mi-am aminte spuneam de o scenă. Dacă vă amintiți, în urmă cu iarnă sau două, când au fost căderile cele de zăpadă în Vrancea, extraordinare. Nu, într-o casă din aceea, aflată sub substrat gros de zăpadă, practic accesul în locuințe se făcea pe într-un fel de tunel prin zăpadă, efectiv. Ce au găsit ziariștii, jandarmii, ce au mai fost acolo de la ISU, ce au găsit evident în casa omului acela? Erau găleți, pelerine, tot plase, cu semne electorale de la toate partidele. Da? De la toate, absolut la toate. Erau și albastri, erau și roșii, erau și galbene, etc. etc. Domnul Curelea, imaginea acelei locuințe, practic, ascunsă sub zăpadă, repet, intrai așa ca printr-un burloc, ca printr-un tunel, dar în care se prezervau însemnele alea electorale, adunate de cursul, eu știu, câtor rânduri de alegeri, că au fost, în anul ăla au fost mai multe rânduri. În fine, ca să închid paranteza, mi s-a părut imaginea simbolică a României. Practic, omul ăla murea acolo, nu mai avea apă, nu mai avea mâncare, dar iată, el alesese ceva, într-un fel. Deci dăduse votul. Dar strada lui, cătunul lui, era pur și simplu în Antarctica, era Nevul Înaltiev. Nu știu dacă știți cazul, dar pe mine m-a impresionat și mi-am să aminte. Nu-mi dau seama, că nu numai în Vrancea, și în alte județe. Vrancea, l-am reamintit pe Oprișan, pe un baron local în Vrancea, tot un PSD-ist. Dar în semnele electorale până la 10 lei și literă de lege se pot... Nu se mai bazează PSD-ul în județul Bacău de mult timp pe însemnul electoral. Nu era vorba de ce a rămas, s-a consumat, ce a fost prin găleata aia și prin plață. Nu, e clar. Asta e România. Asta e România și oamenii se bucură la Temirce. Poate ține minte acel însemn electoral care l-a dat un partidar. Omul se bucură și când repet, chiar nu e vorba de semn electoral, pentru faptul că nu ține de foame un semn electoral. De foame ține un baton de salam, o pâine, un muștar, nu știu ce, de sete, o bere, două și un 50 de lei că merge acolo să mai ai un șpriț la cârciuma din sat. Eu așa văd lucrurile. Poate exagerez eu, nu știu. Nu, spuneți un lucru adevărat. Drept dovadă, și eu am fost edil și nu numai în localitatea mea, chiar mulți primari, nu mai știm ce să facem cu ajutoarele astea care vin de la alimentele care vin de la guvern în fiecare toamnă sau cu ajutorul de încălzire. Trebuie să le explici cetățenilor, dumneata te încadrezi, dumneata nu. Listele vin de la Direcția Muncii, nu avem noi... Adică acea bătălie, să zic așa, în ghilimele, pe acele alimente, câțiva litri. Ia că o bătrână poate trăi cu acele alimente, cu uleiul la un an, poate. E necesar și normal că omul și la o ședință, în mediul rural, dacă îți vine, îl chemi undeva la o adunare publică, am observat în unele localități, vin cu o sacoșă sub braț, tot când scop că poate primește ceva. Deci omul vine înainte cu sacoșa la întâlnirea electorală. Dacă se dă deci ceva. Năravul, ziceți dumneavoastră, e îndrăzăcinat adânc. Adică e greu de scos chestia asta din capul omului, că s-a învățat să primească. Aproape că îți pretinde, da? Mă mai întrebau că aveau useliștii, PSD-știi o ședință și se dă ceva aici, mă întrebau bătrâne, nu... Tata e aici, nu se dă aici să ia. Și chiar i-am adus aminte de taxe, de impozite, că nu știa bătrânelul, poate n-a urmărit așa toate informațiile. Cei 16% care USL-ul i-au pus în decembrie, în ianuarie anul trecut. De cele 35 de taxe n-am avut eu timp să le spun pe toate, dar de prețul la lumină, de facturi, de... Acum nu mai spun de cei care au mașini, să vedem cu acciza pe carburanți de la 1 aprilie.
Adică l-am conștientizat că uite ce se întâmplă. Costă mai mult sacoșa respectivă. poate, are un preț aproape prohibitiv, da. nu? Ulterior. Mai e până la, cred că alegerile din această toamnă, eu știu, campaniile electorale, dar și în această vară, că toate partidele urmăresc cu un scor. Este un scor de plecare. Chiar m-aș bucura ca partidele de dreapta să obțină un PDL-ul, să obțină un scor bun, să fie... Da, n-ați ezitat, spunând partidele de dreapta, adică practic... Dacă PDL-ul obține un scor de 20%... de dreapta și nu... Dacă PDL-ul obține un scor de 20%, ne-am bucurat ca și PNL-ul să obțină un scor apropiat de noi. Și văd că și Mișcarea Populară, aceste partide de dreapta să depășească scorul PSD-ului în județul Bacău, fiindcă președintele Benea nu se lasă, face pe dracu în patru și încearcă să tragă județul, să-i arate lui Rebenciuc, lui Ponta, uite câte voturi, uite de când sunt eu președinte, și încearcă să intre în mediul rural cum a intrat Putin în Crimea. Eu știu, i-am făcut o comparație mult prea mare la președintelui Benea cu Putin, dar militanții partidelor de dreapta să fie precauți, să stea de vorbă cu cetățenii, să informeze că este important ziua votului. Cine mobilizează mai bine la vot, acela va câștiga alegerile. Și aici PSD-ul, întrucât sunt la guvernare, au banii pe mâna lor, se pot gândi că pot motiva cel mai bine electoratul la vot. Cine aduce mai mulți oameni în ziua votului, și așa sondajele arată că vor fi un procent scăzut la vot, dar dacă vor veni 30% la vot și PSD-ul aduce cum aduce 10% cu mașinile, să le spun. Turismul la electoral, spuneți dumneavoastră. Într-o localitate de... Știți ce mult înseamnă acel turism electoral? 10 mașini cu câte 4 locuri. Așa, din oră în oră. Nu trebuie să meargă... Pot lua pauză șoferii și de o țigară. În acea perioadă, în acea zi, 10 mașini pot aduce 400 de oameni în ziua votului. 400 pot influența, spuneți dumneavoastră. Și 400 dacă într-o localitate medie, nici mare... Media e oricum scăzută ca prezență la vot, nu? Dacă vin 1000, 1200 în ziua votului, că asta înseamnă 30% la o localitate de 4000, nici mare, nici mică. Dacă aduci 400... și niște fotografii, dacă tot veni vorba, poate prezentăm un material. Fotografiat, filmat, pentru că mașinile astea au și ele numere de înmatriculare, adică nu e chiar așa o mare chestie detectivistică. S-a tot făcut, dar bun, n-a venit nimeni cu o dovadă, testimonia, domnule, uite, domnule, ăsta e, domnule. Din acest motiv spun că am încredere în Ministerul de Interne, dacă pot să spun așa, că am încredere în domnul Dragnea, că poliția își va face datoria atunci, că serviciul 112 e și greu în acea zi să te duci să te împarți, să alegi în tot județul după toate mașinile care cară oameni la vot, dar un exemplu, și exemple au început să apară în Teleorman, în județul Bacău, diverse, că nu știu ce localitate au venit 140% la vot, în localitate, într-un stat din Ștefan cel Mare, că ar fi avut primarul o firmă care erau 20 de muncitori, localitatea de 1000 de inși, au venit toți la vot, plus încă 40%, adică 1400. Cum să aduci 1400 la vot când tu ai 1000 de locuitori cu încă 20, 1000 la referendumul lui Băsescu, și aici Băsescu să mulțumească PDL-ului că l-a salvat în 2012 să nu piardă președinția României. De asta spun că cineva trebuie să tragă un semnal de alarmă și să dăm exemple. Să dăm exemple de oameni care au fost cumpărați în ziua votului, în secțiile de votare sau pe stradă, mituiți, și am încredere că se va întâmpla. Noi am prezentat cazurile, domnul Curel, asta vă spuneam, chiar cazul din Bacău pe care a surprins colegul meu, nu știu dacă vă amintiți că am dat în ziua votului atunci, a surprins un cetățean care împărțea bacnote în fața școlii din cartierul sub pod aici, școala 8, cred. Da, nu 27, 8, am greșit, a fost la școală 8. Și iată că acel cetățean era culmea, era un pedelist, adică un simpatizant, un susținător al PDL-ului.
Și ceea ce nu face ca PDL-ul să fie, din perspectiva aceasta, cu nimic deosebit față de restul partidelor. Aceste măsuri se vor lua indiferent cu apartenența politică, de cine a greșit, dar ne facem noi. Bacău, județul Bacău, noi trebuie să ne ferim de PSD, de gașca lor. Asta este motivul campaniei pe care o promovați, o promovați dumneavoastră. Tot n-am lămurit-o, nu m-ați lămurit cu funcția de prim vicepreședinte, pentru că ați trecut pe lângă subiect, sau am divagat, nu mai știu. Și cum rămâne până la urmă? Pe 24 noiembrie 2013 s-au adunat la sala Ateneu aproape 500 de militanți ai Partidului Democrat Liberal din județ. Președinții de organizații, consilieri locali, consilieri județeni, primari, viceprimari. Am candidat pentru cea de-a doua funcție în județ. Au fost cu drept de vot 400 și ceva de persoane. Am obținut 186, întrucât n-am făcut quorumul nici eu, nici colegul meu Petrică Mihailă. După numărarea votului, deși era târziu, 4-5 după amiaza, s-a considerat că alegerea postului de vicepreședinte să fie desemnat într-o ședință, într-un congres următor. Deci mi-am cântărit bine șansele, încât am știut că acolo pot ținti al doilea post în județ în cadrul Partidului Democrat Liberal, de la 70 de kilometri distanță de centrul Bacăului. Da. E o performanță într-un fel, sigur că da, pentru că, mă rog, Cosmin Curelea nu e decât un primar sau un fost primar de comună care nici aia nu e dofteana, nu e nici... Am făcut campanie, am obținut un număr de voturi peste media altor deputați în colegiu, altor deputați din județul Bacău. Alții poate n-au îndrăznit să candideze împotriva domnului Hrebenciuc. Eu chiar am obținut un număr însemnat de voturi. 2400 și ceva, dar ținând cont că au intrat în Parlament cu 4000 și ceva, un singur deputat de județul Bacău, iată că beneficiază și de voturile celorlalți colegi, că le-a strâns la coșul lui și acum este în alt partid, dar asta s-a consumat. A fost o etapă și cu alegerea în Congresul Județean al PDL-ului. Nu mă mai gândesc acum mă gândesc la munca de partid, ca oricare alt membru și militant. Încerc să ajut partidul cât pot. Ajutând partidul, misiunea mea să nu mai văd PSD-ul în județul. Da, am înțeles, asta e. Să-l lăsăm, domnul Șufariu, sunt atâtea județe, mă uit în Ardeal, Alba, Târgu Mureș, conduse de primari PDL. Acolo chiar PSD-ul, dacă au câte un consilier, 2 județeni, Clujul, Aradul, Moldova, haideți să ne rezumăm la Moldova. Haideți să apreciem Suceava, unde au atâția primari PDL și acolo e o emulație PDL-istă cum ar trebui să fie. PSD-ul reticenți acolo. Am rămas noi. În Moldova, chiar și Botoșaniu mai schimbă culoarea politică. Și un județ așa la mijlocul Moldovei, chiar culmea, de atâția ani, numai să fim conduși de Hrebenciuc și acum de Benea, care ce naște din pisică șoarece mănâncă și încearcă să aplică aceleași reguli ale PSD-ului condus de Hrebenciuc. Bun, voința alegătorului e suverană. Problema este dacă mecanismul în sine e unul... Mecanismul... Ok. Mecanismul de vot, mă refer. Pentru că aici e o problemă a noastră. noastră. Povestit dumneavoastră, din ce am observat de-a lungul timpului, e cu siguranță că lucrurile sunt departe să fie perfecte. Perfecte poate nu sunt nicăieri, în nicio democrație chiar perfecte, dar în orice caz nu așa. Militanții PNL-ului, militanții PDL-ului, militanții celorlalte partide să stea de vorbă în teritoriu cu consilierii locali să-și facă treaba, viceprimarii, primarii, unde avem acolo atât liberali cât și democrati liberali, să facă tot posibil ca la europarlamentare să nu treacă PSD-ul în județul Bacău de media la nivel național. Fiindcă până acum tot timpul au câștigat și nu știu câte avantaje a avut județul Bacău. Chiar la alocările județenii, tot timpul județul Bacău, cu PSD la putere, obținea sumele cele mai mici la nivel corelat cu celelalte județe din jur. Și culmea, eșalonarea asta este și pe următorii ani.
PDL-ul cât a fost la guvernare, în multe localități, ba o asfaltare, ba o canalizare. Și pot da și exemple. Și Caș nu a beneficiat de un proiect de salubrizare și a obținut și alte fonduri guvernamentale. Și Ștefan cel Mare a obținut un proiect pe mediu, tot în vremea guvernării. Locuitorii din Ștefan cel Mare să știe acest lucru. Pe vremea guvernării PDL și Dealul Morii și Odobeștiu și Sascotu și Liveziu și Elegiu. Deci multe localități s-au putut dezvolta cu proiecte însemnate, cu bani mulți și locuitorii acestor localități beneficiază de fondurile guvernării PDL-iste. Acum, după 2 ani, a fost măsura aia de 322 prin Ministerul Dezvoltării. Atunci au obținut multe. Și Caș are un proiect eligibil de canalizare. De ce USL-ul nu ar aloca bani pentru localitățile chiar numai cu taxe, numai cu accize, numai cu pe spatele cetățenilor? Ne amăgesc acum cu salariile astea 234.000 de pensionari vor primi, datorită faptului că 3 pensionari au contestat la Curtea Constituțională și guvernul a revenit și a greșise calculele către pensionari. Auziți și dumneavoastră. Și din acest motiv, ei acum vin să spună că au mărit pensiile, dar să vedem de la 1 aprilie, să vedem cât suportă acciza asta la carburanți. Și nu numai asta, și multe. Dar unde e milionul ăla de locuri de muncă care l-a promis USL-ul? Și nici PNL-ul să nu dea vina acum pe PSD că nu s-au înțeles. Da? Vedem noi, până la toamnă, cineva, ori un liberal, ori un pedelist, trebuie să ajungă în fruntea țării. Îi înțelegem, mai ales în județul Bacău, n-a semnat protocolul domnul Stavarache, a semnat, l-a băgat pe domnul Paler, dar haideți că v-ați luat-o și în 2008 și acum v-au mințit PSD-știi și în 2012. Cât încredere mai are Consiliul Județean, tot îl ține pe Floroi la domnul Floroi. Chiar culmea, nu găsește, dar și PSD-ul. Dar ce aveți, domnule, cu domnul? V-ați propus să vă luați de toți PSD-știi? Da, și că nu m-am luat de toți PSD-știi. Domnul Floroi, domnul ăla cu freza în toate părțile. Haideți, acum nu chiar n-aș vrea să lăsați-l, că știu de ce. Domnul... Nu de aspectul. Știu de ce spun de domnul Floroi. M-am întâlnit cu el, ne întâlnim și eu am bătut obrazul. Domnul Floroi, chiar așa, campanii de-astea murdare și... Adică ai vorbit despre mine așa și recunosc. Aia, domnule, Cosmic, așa, asta, campanie electorală. Uite, campanie electorală. Și campania electorală poate dura de întreg mandatul, de la primul an până în al 4-lea an. De asta să fie prea mult... Acum, haideți, că nu-l mai las în pace pe domnul Floroi. Dar consilierii județeni PNL, PDL ar putea să facă un front comun. Prea mult se uită la PSD și PSD-ul râdă nas și peneliștilor în județul Bacău. Că au spus pe funcții, au primari, viceprimari, direcții, directori, oameni puși bine plătiți și PNL-ul acum mă uitam la domnul profesor Ababei. Chiar culmea, un om cu atâta, numai câți studenți a avut în județul Bacău. Să-l dai afară de la Direcția Județeană de Tineret și Sport pentru că e liberal și stai 40 de zile fără un director. Da, o înlocuire, cum spunea și domnul profesor Ababe, o înlocuire ciudată, pentru un telefon. Motiv, domnul Șufariu, mai sunt nici 2 luni până la legile parlamentare și nu avem pe cine, PNL-ul și PDL-ul n-au oameni nici unde se poate, mie de asta mi-e ciudă, se poate acolo în Oitus, se poate în Bârsănești, se poate în Cașin, ai majoritatea în consilii locale, președinta Partidului Democrat Liberal împreună cu președintele PNL, pe teritoriu, în comunele respective, ne punem oamenii noștri. Acolo consilierii abia așteaptă. Deci asta e ca o invitație din partea... E o invitație că... Prin vicepreședinții potențiali la luptă comună a dreptei sau cum ați vrea să o lansați? Și luați-o ca atare, numai PSD-ul. Votați cu PDL-ul, numai PSD-ul să nu obțină voturi sau cu alte partide de dreapta. Bun, eu discutam ca și principiu, pentru că acum trebuie să fac și această precizare. Nu facem campanie electorală și nu am dreptul și nu e ok să vorbim în dauna celor care nu sunt de față. Pe mine mă interesează acest mecanism, pentru că dumneavoastră ați avut o experiență și de-aia consider că, sub un anumit aspect, e importantă pentru opinia publică
Și dacă dumneavoastră nu spuneți, eu pot să spun faptul că ați fost amenințat, ați avut plângeri, ați avut, vi s-au făcut fel și fel s-au făcut fel și fel de presiuni, gesturi fizice, adică aveți grijă că vă aranjăm, adică știu, este sau nu este așa? A săpat, iar mă spun de președintele Consiliului Județean Bacău, Dragoș Benea. A săpat groapa altuia și acum pică el în ea. Cum a săpat-o așa de adânc încât ori nu mai pot scoate alții la suprafață, ori e pe marginea prăpasei, pe marginea gropii. Ce a trebuit să vină la Cașin și să creadă în minciunile useliștilor de la Cașin și chiar să facă o reclamație la DNA asupra mea că eu aș fi făcut un abuz în serviciu la o lucrare. Pe ce dumnealui personal a făcut aceasta? Consiliul Județean Bacău. Consiliul Dar Județean. poate să conteste că sunt pregătit cu documente. Chiar unde n-ar fi intrat un PSD acum să-i facă chiar o să rog pe cineva să-l contacteze pe domnul Benea. Ce a trebuit domnului Benea să... A venit de vreo 3 ori în campanie și făcea semne ca și cum ai grijă că trimis și episcopul în ziua votului, a venit și deputatul Rebenciuc, au aruncat, au împânzit localitatea aia, știut ei ce au făcut să obțină un număr de voturi și nu s-au prea absent domnul Șofariu. După ce că au câștigat, haideți să-i facem un rău și mai mare fostului primar Corelea. Și m-au reclamat la DNA 1 an și 4 luni și mi-a venit răspunsul. Neînceprea urmăririi penale, nu s-a creat un abuz în serviciul la acea lucrare. Și acum, președintele Consiliului Județean Bacău, Dragoș Benea, face vizite săptămânale la DNA. Ați văzut că și cum se întâmplă atâtea cazuri, Bacul la Constanța. Să te supăra că v-a făcut o Consiliul Județean? Trebuia să fie mai echilibrat. Că e și el tânăr, dacă îi se întâmplă un necaz, că sunt atâtea cazuri. De la aeroportul ăla, probabil, îi se trage. Nelu Iordache nu are liniște în pușcărie. Și... Bun, dar haideți să arătăm și spre cameră dacă se poate acel, nu știu, dacă vreți să ne arătați, să rog pe colegul Daniel să focalizeze. Cine vrea să conteste, cine nu crede, rezoluția... Păi, de ce ați spus totuși că a căzut chiar el în groapa pe care v-a pregătit-o sau ceva de genul? Ca să nu rămânem așa cu frazele în aer. Și Dacă e o informație de s-a interes dat public. neînceperea urmăririi penale în cazul acelei lucrări cămin cultural Curița, reclamant fiind Consiliul Județean Bacău împreună cu primăria Cașin, iar am fost 1 an și 4 luni, m-au denigrat prin diverse reportaje, prin ziare și vai de mine ce a făcut Corelea și că ar fi creat un abuz în serviciu, iar și asta e rezoluția. Iar îmi pare rău de Benea că prea a crezut în minciunile useliștilor de pe plan local și a influențat o localitate întreagă. A fost un subiect atunci fierbinte în campania electorală, căminul cultural Curița. Și acel cămin, eu nu am făcut un abuz în serviciu, am fost corect față de concetățenii mei, iar Benea, Consiliul Județean... Practic și această chestiune a contribuit la scorul nostru electoral. Asta vreți să-l contactați, vă rog, și pe domnul Dragoș Benea. Așa mi se pare corect, totuși, dacă e ceva de spus iar cu acum, acest subiect. Domnul Benea face vizite săptămânale la DNA. Acum, probabil, se gândește și el de 10 ori înainte ce ușor se face un rău altuia și uite acum că sunt atâtea cazuri, Tantinescu la Constanța, Cosma la Ploiești, Nicolescu la Arges, atâți președinții de Consiliu Județean, că ei au avut foarte mulți bani în 2012. Prea au fost îndestulați, prea au fost absent după voturi, prea au intrat prin toate localitățile cu diverse metode de a face cât mai multe voturi pe final de campanie. Prea au fost lacomi după voturi și acum de unde au avut atâția bani? Nelu Iordache probabil spune, pentru a-și diminua pedeapsa în pușcărie, se gândește la orice pentru a ieși din... Că el a venit la concesionarea aeroportului. El s-a înțeles cu... Numai culmea, numai firma lui Nelu Iordache a câștigat licitația pentru concesiune. Au gândit-o ei. Scaietul de sarcină a fost făcut cum trebuie ca să câștige un anumit candidat. Și acum omul are alte probleme, nu-i mai interesează aeroportul. Aeroportul este cum este, nu putem compara cu alte județe, cu alte aeroporturi. Iașul, de exemplu. Și Benea face, probabil,
trebuie să justifici vreo sumă. Bun, astea sunt speculații, eu nu-mi permit să fac speculații în legătură cu... Reclamația nu e nicio speculație, este Reclamația reală. nu e, Am fost din câte acuzat se la vede. DNA, am primit începerea urmăririi penale. A venit momentul să faceți public faptul că ați primit și să le începerea urmăririi alimentez penale, cetățenilor județului Bacău că sunt conduși de un PSD care face drumuri la DNA. Bun, acum ce se întâmplă? Și drumul la DNA pot fi făcute. Suntem cetățeni care avem drepturi, avem și obligații, până la urmă asta e. Rămâne de văzut cum se vor finaliza aceste drumuri, desigur. Să-mi dați voie să vă citesc o știre din gândul interesantă, zic eu așa, apropo de un anumit sistem în preajma alegerilor electorale. PSD Cluj a montat 2 panouri publicitare la intrarea în municipiul Cluj-Napoca, prin care informează pe șoferi că guvernul Ponta a inaugurat 280 de kilometri de autostradă. În realitate, în ultimii 2 ani s-au dat în folosință în România doar 258 de kilometri de autostrăzi. Deci, iată, șoferii sunt informați când ajung în Cluj-Napoca, un mesaj scris pe fond roșu, că apare pe o pancardă cu sigla PSD, tronează pe la marginea drumului și reprezintă, după cum spun oficialii partidului, PSD-ului, o perspectivă a celor pregătite de guvernul Ponta pentru cetățenii români. Practic nu ies kilometri la calcul, domnule. Înțelegeți? Au declarat mai mulți kilometri decât au inaugurat. Metoda aceasta cu pancardă, cu nume scris, vi se pare cunoscută? Da, mi se pare cunoscută. Știți și dumneavoastră, ați văzut și pe județul Bacău. Numai. Asta e tactica lor. Eu țin minte, inaugurasem sediul, sau mă apropiam de inaugurarea sediului primăriei la Cașin și mă trezesc cu o pancardă roșie. Această lucrare este executată de Dragoș Benea. El se referea la drumul județean. Dar se crea o confuzie. Se crea o confuzie cu că ar fi fost executată de primăria, de președintele Consiliului Județean, când ei abar nu aveau ce făceam eu la Cașin, ce lucrări aveam la Cașin. Și bineînțeles că nu i-am lăsat-o și nu numai aceea, am fost... Păi ce ați făcut? Ați dat ordine să o demonteze? Da. Ați dat dispoziție de primar să o demonteze, da? M-am uitat la Dragoș Benea să-mi pună pancarde în centrul comunei. Lucrarea, drumul fusese executat cu 5 ani în urmă și fiindcă se apropiau alegerile locale cu Consiliul Județean, ce s-a gândit omul? Să vină și cu o pancardă, lucrarea executată cu Consiliul Județean. Dar încerca să facă o confuzie între... Că au pus-o el, că au pus-o oamenii lui s-au gândit ei niște obiective, să le prindă pe toate la un loc, ca și cum tot județul ar fi construit de acum Dragoș vreau Benea. să-l apăr pe domnul Benea, dar iată că mi-am adus aminte apropo de această reclamație pe care a făcut-o la DNA, că și PDL-ul i-a făcut unui Benea și organizației de tineret, am impresia atunci, că nu mă înșeală memoria, reclamație la același DNA, pentru că au vopsit podul de la Gârlen, l-au vopsit în culoarea portocalie, încercând astfel să atragă atenția asupra faptului că acel pod era practic într-un stadiu avansat de degradare și nu se lucrase la el în ultimii 2 ani. Adică se practică acest joc al reclamațiilor la DNA, care pe care, după cât ți se pare. Cum vedeți lucrurile? Pentru vopsirea podului nu s-a creat prejudiciu, știu acea poveste, nu s-au cheltuit bani pentru vopsirea podului. A fost cine a greșit să plătească. Dacă s-a creat un prejudiciu aici până la banii statului, când ai băgat mâna în buzunarul statului, în avantajul tău, deja e un prejudiciu și trebuie să răspunzi dacă ai aprobarea consilierilor locali, consilierilor județeni. Au vopsit un pod atunci, în acea perioadă, câte pancarde roșii erau pe tot județul. Dar de ce nu pune pancarde roșii pe drumul județean Onește-Bacău? S-au spre Slănic? Tot județul circulă pe acest... Poate, nu știu, e în atribuția Consiliului Județean Bacău, președintele Dragoș Benea. Poate ne gândim noi, anul ăsta să punem noi, să-i readucem. Domnul președinte, drumul ăsta e al dumneavoastră. Câți ani trebuie să treacă, să avem și noi singurul drum important, legătura între 2 municipii destul de mari și arată cum arată. Dar ce obiective mărețe s-au făcut în Bacău prin prisma... Ce păcăleală a fost la Dofteana, domnul Șofariu. Primarul, da, probabil și-a urmărit interesul propriu. Că le-ar da un proiect de refacere a pieții din Dofteana, o localitate asta de 10.000 de locuitori,
ca să stau de vorbă cu 11 miliarde Consiliul Județean și 2 miliarde Consiliul Local Dofteana. 13 miliarde. E o sumă ziua de astăzi într-o localitate. Dar știți în ce consta acea piață? Și se uită mulți cetățeni din Dofteana. Dar și ei, când auzi de preț și văd ce s-a construit, spunea primarul că o să o inaugurăm, tăiem porcelul, așa se exprima el, de Crăciun. Uite acum că vine Paștele și nici acum nu e terminată acea piață și e făcută la vreo o platformă de ciment cu 3 compartimente, dintre care și un grup sanitar cu scurgere în Aznaua direct în Trotuș. 13 miliarde. Pentru asta au votat, au trecut primarul Bujor la... Și spun mulți că ei, Dofteana, au avut mai multe alocări pe guvernarea PD-listă decât pe guvernarea PSD-istă. Dar l-au mințit atât pe el, cât și cetățenii comunei Dofteana, o comună importantă în județul Bacău. Cum să-i păcălești cu o piață de 3 parale și de mulți bani, dar care te uiți la ea, nu justifică. Și multe. Văd acum Dragnea că transferă niște bani de la Ministerul Agriculturii la... Nici măcar... Sunt multe localități care nici măcar n-au întocmit proiecte. Ca să îi primești bani, trebuie să obții avize, trebuie să muncești la un proiect, trebuie să-l depui la un minister. Pe vremea guvernării PD-liste, la jumătatea mandatului, primarii deja intrau cu lucrări în implementare. În momentul de față, ca și nu, dar n-au o găleată de var să întrețină ceea ce am iarăși lipsit de modestie. Dar trebuie să spun și nu numai eu iau informațiile de la cetățeni. Doamne, duceți-le o găleată de var să întrețină ce a lăsat dumneata acolo în comună. O comună, din contra, au angajat încă 4, aveau 16 oameni în primărie, au mai angajat încă 4 și a angajat primarul consilier personal, ca și cum ar fi municipiu, oraș, și ei nu au bani de făcut curățenie erau gunoaiele la pubele cât munții de mari. Ei nu aveau bani de strângi gunoi, dar în schimb aveau consilier personal. Că ăsta e primar pus de atunci, în ziua votului. Și nu numai la Cașin, și asta e tactica PSD-ului. Cumva dumneavoastră l-ați promovat pe domnul Soiu. Da, aici mi-asum. Vă asumați greșeala asta sau... Da, greșeală, mă rog, lipsa de inspirație, cum o considerați? Tânăr mai de vârsta mea, am făcut un bine omului, venit încoace, eu l-am văzut pe un post de viceprimar. Nu l-am văzut pe un post de primar. Să mă ajute eu mă duceam după proiecte, dar a fost norocul lui. Valul USL-ului, regresul PDL-ului, Hrebenciuc, de 3 ori Benea, episcopul, miza în ziua votului, interesele și l-a ridicat de la... A fost destul de elocvent acest, nu? Am înțeles. Nu știu dacă se mai... Dar nu numai la Cașin. Peste tot, chiar îmi spun alții, domnule, că mie mi-a aruncat sticle incendiare PSD-ul în curte într-o altă localitate. Astea sunt practicile PSD-ului. Sunt destul de obrazneți, destul de îndrăzneți și de asta, din acest motiv, de mâine, președinta Partidului Democrat Liberal împreună cu președintele liberalului din județul Bacău să meargă în teritoriu unde e depus un viceprimar, să-l pună în funcție. Dacă e de schimbat un Floroiu la Consiliul Județean, să-l schimbe, să nu se uite prea mult la el, întrucât au cu celelalte partide pot forma o majoritate, să nu mai stea nici... Fac eu observații, domnule primar. Deci așa vedeți dumneavoastră, așa se văd lucrurile din teritoriu și așa ați vedea dumneavoastră viitorul politic în județ, nu ziceți? O altă localitate. Liberalul a votat viceprimar, că a venit președintele Benea să votați-mă, liberalilor, votați-mă în viceprimar, că voi recompensa și eu mâine, poimine. Îți găsesc un loc de muncă. Au trecut de 2 ani de când a votat un viceprimar PSD-ului și liberalul are acum majoritatea cu PDL-ul. Crin Antonescu le-a spus, faceți alianțe cu cine vreți. Ce să mai stă pe gânduri aici în județul Bacău? Pentru niște proiecte pe hârtie, luați măsuri acum președinții de partide, mergeți în teritoriu. Păi ați discutat cu președintele dumneavoastră, acum nu vă spuneați să discutați. Eu transmit mesajul din calitate de membru în birou județean și chiar dacă ar dori președinta Partidului Democrat Liberal, sper să fie în același asentiment și președintele PNL-ului, măcar să-l trimită pe Paler dacă să meargă în teritoriu, să
facă aceste... Bun, le-ați dat o temă, gata, domnul Pauler la... Până la europarlamentare, că altfel nu avem oameni în centrul localităților. PSD-ul știe ce e important să ai un om în centrul comunei să transmită mesajul electorilor. Nu știu câte cereri, ca să-i putem ține să nu treacă, să nu înroșim iar județul Bacău ca... Nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Eu vreau să vă întreb următoarea chestiune. Vă așteptați ca și în această primăvară, vară, toamnă, etc., chestiunea asta de care tot discutăm noi, și am discutat, probabil o să mai discutăm, a mitei, a păgii electorale, să o spunem pe românește, să funcționeze tot la fel, la cote mai mari, la cote la o scară mai mică? Cum vedeți dumneavoastră? Pentru că am și eu informațiile mele, în teritoriul lucrurile deja se mișcă. Ce le spuneți băcăoanilor, ce le spuneți celor care ne privesc? Domnul Șoareu, mă repet, populația județului Bacău, lipsa locurilor de muncă, oamenii sunt tentați pentru aceste practici. Se mulțumesc în acea zi a votului cu ce întinde un PSD-ist în ce îi dă în mână atunci. Tentația este foarte mare. E vorba dacă poliția, Ministerul de Interne, cum spun eu, dacă oamenii sună la 112, dacă se sesizează un asemenea act, dacă dăm exemplu de un om corupt sau cineva care încearcă să mituiască un alegător, până nu dăm un exemplu în județul Bacău, cum au apărut de altfel și în alte județe, e greu de spus, probabil vor continua aceste practici, dar numai militanții celorlalte partide în afara PSD-ului pot frâna acest mecanism al ciumei roșii, cum a fost, nu eu am numit-o așa ceva, în județul Bacău. Bun, e un termen cam dur, dar intra și el cumva în folclorul publicisticii. Mă rog, nu prea sunt eu de acord cu astfel de epitete. Până la urmă, cred că cetățenii vor decide și sunt curios pentru că, așa cum sunt și dumneavoastră, oamenii politici în general, vedeți, eu știu, aceste alegeri europarlamentare ca fiind definitorii pentru așezarea ulterioară a scenei politice? Apropo de alianțe pentru, a spus dumneavoastră, turul 1, turul 2 în toamnă. În toamnă, între turul 1 și turul 2, atunci vor fi alianțele politice. Deci după 25 mai se poate trage o concluzie, zic eu. Atunci ne dăm seama cine a muncit cel mai mult, cine a dezvoltat organizații, cine are voturi, cine se duce la masa negocierilor cu celelalte partide în funcție de procentele care le-a obținut în organizații. Dacă nu, fiecare să-și vadă de treabă unde e. Că fiecare să dezvolte organizații cum poate și să obțină voturi. Voturi care să le luăm de la PSD. Să ajungă la celelalte partide. Că în alte județe s-au mai pus lucrurile la punct, de asta spun. Chiar în județul Bacău nu putem scăpa de... Bun. Ăsta este mesajul lui Cosmin Curelea, membru în biroul județean al Partidului Democrat Liberal Bacău și unul din cei care potențial are șanse să fie să obțină cea de-a doua funcție de prim vicepreședinte în partid. Da, iată, domnule Curelea, eu vă mulțumesc pentru participarea la această emisiune. Vă aștept alături chiar de contracandidați, vă aștept alături de alți actori ai scenei politice din mediul rural sau nu. Și dacă vreți să le mai spuneți ceva, eu știu, băcăvanul celor din Cașin care ne privesc, din Monești, din un mesaj de final, vă rog. Prezența e importantă în ziua votului, pe data de 25, să nu trateze cu indiferență în județul Bacău alegerile europarlamentare. Să nu, dacă se sesizează vreo neregulă din partea PSD-ului, să sune la 112, să informeze liderii. Dar poate și din partea altor partide, acum pornind de la premiza că numai PSD-ul și din partea altor. Și din partea altor. Și le urez să aibă gândul cel mai bun și un an bun și încredere că în județul Bacău lucrurile vor intra pe un făgaș normal și dacă nu s-au făcut 1 milion de locuri de muncă, poate se vor face măcar 1000 restul mandatului. Da, bun. Acesta a fost Cosmin Curelea. Mulțumim, domnule Curelea, pentru prezență. Mulțumesc, doamnelor și domnilor. Vă spunem noapte bună. Mulțumesc și eu. Seară bună.